Bine v-am găsit, dragi prieteni ai basketului, sunt Radu Abramescu. Ne aflăm la Pitești pentru partida dintre BCM-ul Pitești și SCM Universitatea Craiova. Craiova în acest moment pe poziția a 7-a în clasamentul campionatului în sezonul regulat. Este vorba de etapa 17, cea de-a doua din retur. Craiovenii pe 7, așadar, cum spuneam, 11 victorii, 5 înfrângeri. De partea cealaltă, Piteștiul este pe locul al 12-lea, 7 victorii, 9 înfrângeri, ultima în fața orădenilor. Echipa lui Cristi Achim, liderul campionatului, ați văzut-o la lucru ieri, învingând Dinamo fără probleme. Iată lotul Piteștiului. Damian Kinloch, Baraci, Popovici, Gini și Bratici sunt în primul 5 al Piteștiului. Sasha Bratici va fi folosit așadar. În prim plan este Andelko Mandic, antrenorul Craiovei. Craiova și ea cu o formație nouă, o formație schimbată. Primul 5 trimis în teren de Andelko Mandic, Habuș, Drăgușin, Levar Sils, Bureau și Jambic. Vă mai spun că ieri am avut parte de o surpriză de proporție, aș spune eu. Farul Constanța a trecut de Gaz Metal Mediaș cu 79-68. Farul cu o echipă într-adevăr schimbată, Gaz Metal, a marcat puncte puține, dificultăți pentru echipa lui Marcel Center, care în acest moment se află pe locul al 8-lea în clasament, 9 victorii și 8 înfrângeri, la fel ca Energia Lovinar, echipă care este pe locul al 9-lea, prima sub linie. Pe Drăgușin la Craiova din acest retur, Jambic și el transferat. Baraci a beneficiat de blocajul lui Kinloch și s-a dus peste Drăgușin până coș. Pancracie Baraci. Rade Jambic aduce mingea pentru Craiova. Bureau. Sils era în colțul terenului. Drăgușin este chemat la blocaj de Jambic. Jambic continuă, lasă mingea la Drăgușin. Foarte bună pasa lui Jambic, o pasă cu care l-a surprins pe Kinloch. Gini anunță head. Popovici. Scapă mingea Gini, a interceptat Bureau. Pătrunde Bureau peste Bratici, vor fi doar aruncări libere pentru el. Iată-l pe Bratici, nou înregimentat în formația piteșteană. La 2 pentru Craiova. Gini anunță schema. Bratici pentru Popovici. Primește acum Kinloch. Hand-off cu Pancracie. Baraci blochează din nou pentru Baraci. Baraci face fentă Habuș. A fost lângă el Bratici. Bună pirueta. Ratează Bratici. Prinde Drăgușin. Jambic a încercat, oferit, execuția a fost elegantă, dar fără efect. Vine din spate Jambic și fură mingea lui Kinloch. Neatent Kinloch, Baraci faultează pentru a opri contraatacul. Bureau pentru Jambic, Gini lângă el.
Încearcă să ia prin planul Drăgușin, s-a luptat din greu acolo cu Damian Kinloch, reprimește Giambic, Popovici interceptează, iar Giambic este nevoie să faulteze pentru a opri o pasă pe contraatac a piteștenilor. Spuneam că a fost o surpriză ieri, este adevărat, după ce lotul Constanței s-a schimbat, ne puteam gândi că Farul va începe încet să joace mai bine. Statistic însă, constanțenii aveau o singură victorie înaintea meciului și victoria, bineînțeles, în fața ultimei clasate Dinamo București, o echipă care cu lotul actual nu are nicio șansă să învingă pe cineva. Aruncă Giambic de 3 puncte, ratează. Habuș cu mâna stângă ratează și el, Bratiș prinde, Bureau faultează. Popovici pentru Bratici, ieșit să ajute sus la pasare. Popovici încearcă să ia prin planul lui Bureau, nu reușește. Bratici lasă bine pentru Kinloch. Foul coș, Damian Kinloch. Ratează Kinloch, aruncarea suplimentară, a prins Bureau din fața lui Drăgușin. Anunță schema Rade Giambic. Apare Levar Sils. Sils la Drăgușin. Drăgușin, hand-off. Faultul lui Popovici, cel care l-a urmărit pe Levar Sils. Why? Se uită Popovici mirat, ce am făcut? A încercat să alunece, iată, aici, prin spatele lui Drăgușin și atunci l-a împins pe Sils, care a trecut foarte aproape de Drăgușin, bineînțeles. Drăgușin pe mâna stângă, mâna puternică, marchează Drăgușin. Gini. Baraci, Iatușa, Baraci se duce până în coș pe lângă Habuș. Sils pentru Drăgușin, din nou hand-off. Sils are spațiu pentru stop shoot și fault ofensiv al lui Ionuț Drăgușin. Coboară Bratici, este în mismatch cu Giambic, o pasă backdoor pentru Bratici. Iese Bratici, încearcă să-l depășească pe Drăgușin, lasă la Kinloch cu pământul, a venit bine din spate Rade Giambic și și-a ajutat pivoții. Îi revine mingea de la Levar Sils. Pătrunde Giambic, aruncă imprecis, prinde însă Drăgușin, Drăgușin marchează. Kinloch, o pasă backdoor, l-a păcălit inițial Pancratie Baraci, după care s-a oprit. Kinloch a încercat să trimită mingea prin spatele apărătorului lui Baraci. Acesta însă ieșise din nou sus la pasă. Bureau l-a împins și el pe Gini pentru a primi pe mâna stângă
Din inerție, mingea a trecut însă pe lângă el. 7-6 pentru Craiova. 6 puncte înscrise de Drăgușin. Drăgușin are și 2 recuperări. Din nou ratează Rade Giambici și revine din afara terenului pentru a prinde acea minge. Este out pentru Pitești. Revedem faza, da? Nu aterizase înainte să prindă mingea. Acest lucru s-a petrecut concomitent și atunci este out pentru Pitești. Giambici pentru Bureau. Seals încearcă un crossover, abatere de picior. Baraci a fost lângă Seals. Nu s-a lăsat păcălit de crossover, însă n-a putut ține mingea cu mâna, opri mingea. Aruncă Seals de lângă Bratic și marchează Levar Seals. Faultul lui Darko Habuș. Darko Habuș, un jucător adus în România de Tudor Costescu, antrenorul piteștenilor, la CSM București. Marchează Baraci, prima aruncare liberă. Albianici introdus pentru a se apăra la gigantul Ionuț Drăgușin. Unu la 1 și cred că posesia va fi pentru Craiova. Drăgușin îi oferă mingea lui Levar Seals. Seals, aruncare de 3 puncte ratată. Drăgușin recuperează din nou, stânga lui Drăgușin. 2 puncte pentru Drăgușin, vine din spate Giambici pentru a-i fura mingea lui Gini. Brati se demarcă, backdoor și marchează. (12-10) pentru Craiova. Piteștiul este însă în bonus, încă 2 minute și 35 de secunde. A aruncat Giambici. Fault asupra lui Baraci. Doar aruncări libere pentru Pancracie Baraci.
Prietenul meu, Cătălin Burlacu, mi-atrage atenția că Darko Habuș a ajuns în România mult înainte de a fi adus de Tudor Costescu la CSM București, jucând pentru Brașov. Îi mulțumesc pentru această observație. Între timp, Brașovul nu mai are echipă pe prima scenă basketbalistică. Repune Giambiș pentru Drăgușin. Habuș, Popa calotă lângă el, pătrunde Habuș, se duce până în coș. Urmărise Bureau, n-a mai fost nevoie. Gini. Albianici a avut momente în care putea să arunce, l-a adus lângă el pe Drăgușin și apoi a pasat. Albianici aruncă scurt, Albianici, Drăgușin recuperează. 5 recuperări pentru Drăgușin, 8 puncte. Început excelent pentru pivotul Craiovei. Scapă mingea Sils, plonjează bine Albianici. Albianici lasă mingea pe la spate pentru Bratici, faul coș la Sils. Foarte bună pasa lui Albianici. Slam dunk-ul lui Drăgușin din pasa decisivă a lui Rade Giambici în tranziție ofensivă. Și 16-15 pentru Craiova. 40 de secunde din acest prim sfert. S-au așezat în zonă craiovenii. Gini căpăcit de Bureau. Pătrunde Baraci, pierde mingea. Habuș. Giambici la 3 puncte, îl înalță pe Albianici. Levar Sils liber în afara semicercului, ratează. Bureau se bate la recuperare. Ține mingea pentru Craiova. Habuș sub panou, nevoit să scoată. Giambici, faultat sus de Albianici. Doar aruncări libere pentru Giambici, au făcut și piteștenii. 5 greșeli de echipă. Slam dunk al piteștenilor prin Albianici în ultima secundă a acestui prim sfert. Un prim sfert animat, intens. Ratarea lui Gini și la urmărire Albianici reușește dunk-ul. 17-18. Drăgușin 10 puncte, 5 recuperări pentru Craiova. Baraci